Promovarea medierii întâmpină, din păcate, foarte multe greutăți în ultima perioadă și în prima perioadă, pentru că suntem în faza de implementare cu adevărat a profesiei în România. Totuși, dincolo de aceste greutăți, în ultima perioadă beneficiem de un sprijin foarte important. Sprijinul magistraților. Sprijinul Consiliului Superior al Magistraturii, care este mai mult decât deschis în promovarea medierii și dorește să pună umărul la consolidarea acestei profesii în România, sprijinul Institutului Național al Magistraturii, cu care recent s-a semnat un protocol foarte important cu implicație în formarea magistraților în România și sprijinul societății civile. În faza inițială, anumite profesii care aveau o oarecare tangență cu justiția sau erau dedicate exclusiv domeniului justiției, au privit cu îngrijorare, cu teamă, aș putea spune, apariția profesiei de mediator. În ultima perioadă, în schimb, optica s-a schimbat. Au realizat ce înseamnă medierea, au realizat că apelarea la un mediator nu presupune ocolirea unui avocat, nu presupune ocolirea unui expert. Din contră, cu toții împreună pot fi eficienți în acest proces. Medierea disputelor din domeniul bancar și nu medierea bancară, cum se folosește un termen destul de des în ultima perioadă. De ce medierea disputelor din domeniul bancar? Pentru că mediatorul soluționează, ajută părțile să ajungă la o înțelegere în măsura în care acest lucru este posibil, dispute, indiferent de tipul acestora. Banca, pentru mine, ca și mediator, are exact același tratament de care beneficiază o persoană fizică sau o persoană juridică. Banca nu este cu nimic privilegiată dacă apelează la mediere față de o altă parte, care este și ea prezentă în mediere. Este foarte important de reținut aspectul că în România, prin legea 192 pe 2006, avem mediere facilitativă. Adică acel tip de mediere în care mediatorul nu este el cel care dă soluția, ci părțile sunt cele care își construiesc soluția cu ajutorul mediatorului. Mediatorul facilitează comunicarea dintre părți, impulsionează discuțiile dintre acestea și, nu în ultimul rând, asistă negocierea dintre părți. Negocierea este asistată de către mediator, care este neutru și imparțial. Medierea facilitativă versus medierea evaluativă. Orice mediator autorizat din România poate media dispute, poate media conflicte în orice domeniu, inclusiv în domeniul bancar. Cu alte cuvinte, nu este necesară o capacitate de expertiză suplimentară pentru a media dispute dintr-un anumit domeniu. Discutăm despre mediere, nu discutăm despre arbitraj. Nu discutăm despre construirea soluției de către noi. Discutăm despre un profesionist în domeniul ADR, Alternative Dispute Resolution, care intervine atunci când părțile se află în impas. Iar așa cum știm, legea medierii prevede că mediator poate fi cine? Un intelectual, un absolvent de studii superioare, care mai are și o veche muncă de 3 ani de zile. Ceea ce înseamnă că noțiunile necesare intervenției sale eficiente în dispută în timpul unei medieri sunt mai mult decât suficiente, pentru că mediatorul nu e cel care construiește soluția. Interesul pentru medierea în domeniul disputelor cu băncile este mare în ultima perioadă. Este extrem de ridicat. Dintr-un motiv foarte simplu. Băncile sunt acele instituții care învârt bani. Din acest motiv, interesul este foarte, foarte ridicat. Discutăm despre bănci românești, discutăm despre bănci străine și, în ultimul rând, discutăm despre România în anul 2011, aflată în plină criză financiară alături de țările din jurul ei.
Asta înseamnă că, în special, băncile străine cunosc procedura. Cunosc procedura medierii și nu o cunosc din România. O cunosc pentru că în alte țări în care au desfășurat activități financiare, procedura medierii la nivel de business este o procedură foarte, foarte uzitată. Undeva în jur de 60% din totalul tipurilor de ADR. Banca, să nu uităm, în orice dispută, atunci când discutăm despre legea 192, are puterea și tratamentul unei simple părți din partea mediatorului. Ce este foarte important în contractele care s-au încheiat și se vor încheia în viitor, inclusiv în domeniul bancar, inserarea unei clauze de mediere va trebui să fie o inițiativă pe care o au băncile. Va trebui să fie o inițiativă în situația în care băncile vor considera că este avantajos pentru ele să-și rezolve disputele prin mediere. Pentru că în acest domeniu numărul medierilor să crească, este necesar în primul și în primul rând dorința băncilor de a insera în aceste contracte clauze de mediere. Așa cum știm, contractul pe care îl semnează o persoană fizică sau o persoană juridică cu o bancă este mai mult sau mai puțin impus, de obicei mai mult. Un mare avantaj al medierii în domeniul disputelor care au legătură cu băncile este acela că există posibilități multiple de soluționare a disputelor. Pot foarte multe variante să intervină. Discutăm aici despre reeșalonări, discutăm despre recalculări și discutăm despre negociere. Dacă băncile ar avea o deschidere un pic mai mare către partea de negociere, având în vedere situația actuală din punct de vedere financiar a majorității populației într-un an în care criza mondială își face efectele, atunci ar exista beneficii atât pentru bănci cât și pentru persoanele care au încheiat contracte cu aceste bănci. Iată de ce negocierea dintre reprezentantul băncii și client într-o mediere sau într-o negociere, cu sau fără specialiste ideal, cu alte cuvinte, ar trebui să fie o negociere de tip integrativ, eventual negociere de tip rațional, în niciun caz negociere distributivă în care banca să se prevaleze de raportul de forțe. Așa cum știm, în negociere, raportul de forțe este un factor extraordinar de important. O mai mare deschidere din partea băncilor ar aduce beneficii atât pentru bănci, cât și pentru persoanele care apelează la procedura medierii. De reținut, pentru partea de final, mai este și aspectul că nu avem în România o specializare a mediatorilor pe domenii, cu atât mai puțin pe domeniul bancar. Vă mulțumesc!